Biroul nu va mai fi niciodată la fel, dar asta nu înseamnă că nu va fi mai bun. Pandemia a schimbat foarte multe, a schimbat felul în care lucrăm și mai ales ne-a adus față în față cu o întrebare extrem de importantă, și anume pentru ce și mai ales cum mai mergem la birou. Sunt Răzvan Exarhu și te invit pe canalul Colliers pentru un podcast nou despre viitorul biroului. Bonjour, bine v-am găsit la podcastul Colliers despre viitorul biroului. Avem și un invitat care ne va arăta cam cât de diversă este lumea celor care lucrează la Colliers și privesc biroul așa 360 de grade. Așa că îl salut pe George Didoiu. Te salut și eu. Și uite, vezi, eram sigur că și el o să mă salute. Dar așa e obișnuit, că practic vede un om, e un potențial client. Exact. Bun, tu ai o titulatură iarăși foarte impresionantă, Director Tenant Services. M-au promovat? 360. Nu știam. Da. Ți-am făcut un bine. În fine, până acum am cunoscut oamenii de la Colliers prin acest profil pe care îl facem Extra Job și mi se pare foarte interesantă abordarea ta, care nu seamănă cu a niciuneia dintre colegi. George practică ceva care se numește biohacking, practică meditația, mindfulness, sport, nu bea alcool, are un prieten șaman, e din Cluj-Napoca. Și prietenul și da. Da, și prietenul e șaman. Dar sună bine, nu ar fi fost fain așa ca poveste. Nu, dar îți imaginezi că acolo au mai rămas, că timpul curge lent și au mai rămas câțiva șamani. Plus că ei vor să-și prelungească viața, deci în Cluj cred că au șanse mai mari, știi? E posibil, deși chiriile scurtează viața, din ce am auzit. Da, corect. Dar au scăzut, îți garantez. Sunt de acolo, știu, vorbesc cu ai mei. Am auzit și eu. E afectat Clujul la fel ca restul țării. Am auzit de chestia asta cu chiriile, nu dă bine la brandul de țară. Dacă nu sunt studenți care să ocupe spațiile de birouri, nu sunt nici studenți care să închirieze apartamentele din Cluj, cam așa este. Nouă la IT-ști ne era nădejdea, dar uite că și ei... Da. Și. E o problemă. Acum, birourile sunt goale, dar hate-ul, haterii, rămân aceiași. Cred că proporția de hate când vine vorba de birouri, sigur e în contradicție cu ce faci tu, ești așa, dar simți bine energia negativă a angajatului frustrat. Da, Cum facem cu ăștia? Ce rol ai tu sau cum ești negociator între... Noi avem un rol secundar în chestiunea asta. Întotdeauna rolul principal le revine oamenilor, companiilor, managerilor oamenilor respectiv. Dar aici trebuie spus o chestiune foarte clară. Indiferent ce faci, în absolut orice domeniu, nu doar piața de birouri, vei avea un procent de oameni cărora nu le va plăcea ce faci. Poate să fie un lucru absolut minunat, asta e natura umană. Întotdeauna e utopic să crezi că vei avea 100% grad de acceptare și că toată lumea va fi super încântată, indiferent cât de cool sau de frumoasă e soluția ta. Dar legat de ce se poate face, cred că întrebarea este foarte, foarte simplă și foarte, foarte umană. Și întrebarea este următoarea. Ce are nevoie un om să se simtă bine, indiferent unde este? Și sunt câteva lucruri foarte importante. Autonomia e unul din ele. Flexibilitatea este altul. Să poți să decizi cum și când lucrezi. Să ai posibilitatea să îți asumi un proiect și să-l duci până la capăt. Relațiile umane, inteligența emoțională, toți ăștia sunt factori care contează foarte, foarte mult. Și eu cred că acești factori se vor regăsi toți în biroul viitorului. Păi ce faci? Îi bagi la training înainte de asta? Faci din ei oameni noi? Îi hackuiești pe bio? Dacă se poate, da. Dar cred că ce poți să faci mai mult de atâta este, și tot mai multe companii adoptă acest trend, este să, în primul rând, să le asiguri un program care este în conformitate cu modul în care ei vor să lucreze. Nu se va putea implementa asta la toate companiile, cu siguranță, dar la foarte multe companii, în special marii jucători din piața spațiilor de birouri, cum sunt firmele de IT, se poate implementa. Și vorbim aici de un program de muncă mai flexibil, vorbim aici de un mod în care biroul poate arăta și poate fi gândit de managementul companiei, astfel încât să fie un mediu propice și pentru starea de bine a angajatului, dar, și să nu uităm că întotdeauna vorbim de bani, și pe companii întotdeauna le vor interesa mai mult costurile și profitabilitatea. Astea sunt niște factori foarte, foarte importanți care pot fi optimizați prin birou. Și nu într-o mică măsură, ci într-o mare măsură. Păi, bun, și atunci COVID, când vorbim de biroul viitorului,
Anticipăm un dezastru? Trăim într-o distopie? Ce se va întâmpla? Adică cum reface COVID-ul viitorul biroului sau felul în care companiile gândesc prezența lor în spații din astea imense de business în următorii 5 ani? Dacă îmi permiți, o să încerc să răspund din două perspective. Una tehnică este că biroul în sine trebuie decis de fiecare conducere, de fiecare echipă de conducere în parte pentru tipul lor de activitate. În sensul că vor mai exista în continuare, după ce trece toată această nebunie și evident ne rugăm să treacă cât mai repede, vor exista companii care vor lucra preponderent de la birou. Ce vedem noi și din studiile noastre, se pare că ca o obișnuință în piață sau cele mai comune răspunsuri care vin către noi arată că între 1 și 2 zile pe săptămână oamenii vor lucra de acasă, 2-3 vor lucra de la birou, ceea ce schimbă automat dinamica spațiilor de birouri. Până acum erau 4 sau 5 din 5 la birou. Și atunci, în funcție de companie, poți să ai 4 sau 5 zile pe săptămână la birou, poți să ai 2 sau 3 sau poți să ai doar un centru de întâlnire și branding, asta și marketing. Asta este singura chestiune care să mai fi rămas din compania respectivă în funcție de cât de mobil pot să fii cu angajații tăi. Aici mă gândesc, de exemplu, la firmele de relații, de presă, de marketing, etc., care pot să lucreze destul de bine și de acasă, știi? Și în funcție de asta, managementul trebuie să dea direcția companiei respective. Dintr-un punct de vedere uman, eu cred că, și s-ar putea să sune ciudat, COVID-ul ne-a adus mai aproape de ce trebuie noi sau cum trebuie noi să funcționăm și să lucrăm ca oameni. În sensul în care toată lumea avea asociat biroul cu o chestie pe o scară de la 1 la 10 mai plăcută sau mai puțin plăcută. Dar în general, cei mai mulți oameni, dacă stai să te gândești, nu asociază mediul de lucru cu ideea mă duc acolo să mă simt bine. Și cred că post-COVID lucrul ăsta se va schimba tot mai mult. Și cred că biroul viitorului, ca să atingem puțin și subiectul ăsta, fără să intrăm în elemente de design sau tehnice, specific tehnice, biroul viitorului, în primul rând, trebuie să înlesnească omului să se simtă mai bine acolo. Foarte, foarte pe scurt. Cred că, din punct de vedere al felului în care arată, va fi un spațiu mult mai ofertant, va fi un spațiu mai deschis. O să vedem tot mai puține elemente statice. E posibil să fie un spațiu relativ viu, în care să se poată interveni ușor și să se poată aduce modificări de design și de funcționalitate. Spre deosebire de, să spunem, birou de acum 5, 10, 15 ani, în care aveai o înșiruire de mese cu scaune lângă ele și ăla era birou. Și ce cred că se întâmplă este, noi în momentul de față lucrăm pe modelul industrial. Adică, în general, în lumea corporațiilor, în clădirile astea, cei mai mulți oameni intră între 8 și 9 și ies între 5 și 7 seara. Asta este un model industrial. Ce cred că se va întâmpla este că și din acest punct de vedere o să vedem flexibilitate. Adică vom vedea oameni care vor lucra, dacă își vor putea termina jobul 3, 4, 5 ore pe zi, după care vor fi liberi. Și cred că tot mai multe echipe de conducere și de management vor adopta acest stil de libertate. Atâta vreme cât produci rezultate, ești liber să-ți alegi programul de lucru. Asta trebuie să fie replicat și în spațiul în sine. Din punct de vedere uman, mi se pare evident că trebuie să facem saltul ăsta și mi se pare la fel de evident. Uite, sunt niște studii care au arătat că în piața din state, din cele 8 ore petrecute la birou, 9, știi câte erau productive, adică în care omul lucra în sine? 2,3. Și atunci stai să te întrebi, ok, dar de ce? Și răspunsul, de ce să stai 8-9 ore? Și răspunsul este pentru că cel mai puternic lucru legat de natura umană e obiceiul. Și în momentul în care îi spui unui om, în momentul în care îi se fixează această chestiune că trebuie să intre la o oră și să iasă la o oră, e acel dicton american. Munca va ocupa tot timpul pe care îl pui la dispoziție. Deci ceva ce poate să fie făcut în 2, 3, 5 ore, va dura de obicei 8 sau 9, pentru că omul trebuie să știe că trebuie să stea acolo 8 sau 9. Și s-ar putea să vedem tot mai mult această flexibilitate. Nu cred neapărat că biroul se va micșora, pentru că este una din subiectele din principalele teme de discuție, pe piața noastră și nu doar. Dacă dispar birourile sau dacă se micșorează. Cred că vor fi companii care își vor micșora suprafața de birouri. Clar. Cred că vor fi în egală măsură companii care vor încerca să aducă în același spațiu mai mulți oameni.
Vorbim de exemplu cu prieteni care conduc operațiuni mari de IT sau tehnologie în România și spun, domnule, ok, eu vreau să, nu știu, am acum 1000 de angajați, vreau să am 1200 de angajați în același spațiu. Deci nu dau spațiu înapoi, o să folosesc toate aturile României ca să aduc mai multe proiecte aici. Pe scurt, el își micșorează costul de real estate, pentru că pe om, costul lui de real estate tocmai a scăzut cu 20%, fără să trebuiască să renunțe la ceva din spațiu de birouri. Dar, în esență, cred că o să fie o chestiune legată de aspect, de estetic. Mă aștept să vedem tot mai mult genul de spații în care suntem acum, în birourile viitorului, genul de spații pe care le găsim în holurile hotelurilor, a cafenelor, etc., etc. În egală măsură cu echipamente, evident, profesioniste în care să poți sau în care să-ți permită să ai condițiile să lucrezi optim. Și asta este din punct de vedere estetic. Din punct de vedere uman, da, mă aștept ca, începând de la partea de management, componenta de soft skills, componenta de a fi pregătit să răspunzi uman angajaților tăi și colegilor tăi să fie mult mai importantă decât era. Oricum este o caracteristică care a început să fie tot mai evidentă în ultimii 5, 7, 8 ani și acum am ajuns la un apogeu. Deci eu nu văd COVID-ul neapărat ca, pe lângă tragedia umană în sine, care este evident devastatoare, dar pentru piața de birou nu-l văd ca un element negativ neapărat. Adică ar putea să fie o lecție pe care de data asta omenirea să o și învețe sau pe care să o urmeze, că nu e o lecție care se termină acum. Nu. E un curs. Este. E un master. Da, exact. Și cred că învățăm destul de bine, oricât de ciudat și de puțină cinste ne face asta, cred că învățăm destul de bine constrânși. Pentru că dacă acest aspect nu s-ar fi întâmplat, și îmi doresc din suflet să nu se fi întâmplat, dar din perspectiva economică și a suferinței umane, dacă asta nu s-ar fi întâmplat, nu am fi făcut acest salt atât de repede. Alte beneficii pe care le întrevezi tu, tocmai pentru că ai o altă privire, să spunem, asupra lumii, că în spațiul tău privat practici ceva profund uman. Da? Bine, chestia asta cu biohacking, dar meditația și toate celelalte preocupări de auto-îmbunătățire, de autoevaluare continuă și așa mai departe, te fac să privești într-un chip foarte interesant, zic eu, din afară, lumea asta. Pentru că ai acest contact foarte practic, pragmatic, care înseamnă metri pătrați și costuri, dar pe de altă parte gândul celălalt. Bun, în acești metri pătrați intră niște oameni care ar trebui să trăiască așa. Ești un fel de negociator pentru sufletele lor. Nu m-am gândit niciodată la asta, dar ai putea fi, adică cred că poți să faci și asta. Aș vrea acum să-mi notez să pun asta pe cartea de vizită. Negociator pentru suflete, sună bine. Da, sună bine. Ai o poveste din asta cu tremurătoare, dar zguduitoare, ca să zic așa, care îți arată că, într-un fel, lucrurile se pot termina și cu bine. Te referi aici la dacă știu astfel de povești legate de clienți sau alți oameni? Care îți arată un client fericit, dar mai ales pentru că lucrurile astea se întâmplă de obicei pentru că un om își schimbă perspectiva. Da, în situația de față probabil că mai mult sau mai puțin constrâns, dar își schimbă perspectiva. Ce pot să spun este, și ca să răspund punctual la întrebare, nu am o poveste care să devină virală de un caz extraordinar de fericit sau un caz foarte, foarte negativ. Dar uite, asta cred că poate să fie interesant. Este clar acceptat că factorul numărul 1 care contribuie la declinul fizic, mental și emoțional este de departe stresul. Acum oamenii înțeleg stresul, cred în general, incomplet și eu îl înțelegeam incomplet. Stresul acut, urmat de perioade, cel mai simplu exemplu este alergarea sau mersul la sală, urmat de perioade de refacere, chiar dacă este din alte categorii, chiar dacă este emoțional. Dacă cineva vine și urlă cu o portavoce lângă tine, o să fie un stres emoțional sau o să fie un stres fonic. Dar dacă ai o suficient timp să te refaci, organismul tău are capacitatea să-și revină. Problema este că mediul de lucru de foarte multe ori, din cauza felului în care este gândit, din cauza stresului fonic, din cauza faptului că nu respectăm natura umană a fiecărui individ, în sensul că iei un introvertit și un extrovertit și îi pui să lucreze unul lângă altul, nu o să se înțeleagă foarte bine și o să fie unul pentru celălalt un mega stres. Stresul cronic este extraordinar de periculos.
Și ce cred că oferă această soluție de 360 a noastră este, lăsând textele comerciale la o parte, că nu ăsta este scopul, este respectarea omului așa cum vrea el să funcționeze și să lucreze. Marea descoperire incredibilă este că dacă îi dai omului voie să lucreze în niște parametri pe care el și-l setează ca fiind sănătoși pentru el, ce să vezi, devine mult mai productiv. Descoperirea secolului. În măsura în care îi punem pe toți într-o cutiuță și încercăm să-i aliniem la același stil de a face lucrurile, de a produce, de a gândi, o parte dintre ei, 1%, se vor alinia extraordinar de bine și întrebarea e care e procentul, dar inevitabil procentul mai mare nu va răspunde la același stil. Știi? Și atunci ce cred că face 360-ul este un costum pe comandă. Costumul ăsta nu arată la fel pentru o companie care vrea să economisească metri pătrați de real estate și pentru o companie care vrea să devină angajatorul anului. Sunt procese profund diferite. Pentru că unul vrea să taie costuri și de obicei va face asta în detrimentul propriilor angajați. De obicei, nu întotdeauna, acum avem mai multă flexibilitate. Companie care vrea să devină angajatorul anului sau care vrea să aibă, nici măcar n-are pretenția la acest titlu, dar are această misiune să facă un mediu de lucru în care lui să se simtă bine, face cu totul altceva. Evident, este vorba de investiție, dar înainte de orice creează un spațiu, creează un mediu în care toate tipologiile umane pot funcționa cât mai aproape de optim. Ai oameni care vor să lucreze retras? Perfect, avem spații pentru ei. Ai echipe care trebuie să fie separate prin natura jobului sau prin ceea ce fac de restul etajelor, echipelor, etc., facem asta. Ai oameni care vor să stea 5 în 50 de metri pătrați și să urle pentru că asta e natura lor și așa devin creativi și așa scot produsul pe care îl vrei, facem și așa ceva. Vrem o zonă în care jumătate sau 3/4 de firmă să se strângă pentru a face anunțurile importante sau pentru a păstra spiritul echipei, facem o zonă de genul ăsta, care arată ca o agora, de exemplu. Știi, cu pernuțe, cu trepte, fain. Deci, biroul ăsta... Coloane. Încercăm, da, și din astea romane, știi? Deci, biroul ăsta chiar încerc să nu vorbesc despre partea lui tehnică. Partea lui tehnică foarte, foarte simplu este că ei, ingineri, arhitecți, experți în resurse umane, experți în spații de birouri, îi treci pe toți sub brandul Colliers și îți vor face un produs wow. Extraordinar, îmi cer scuze. Dar partea netehnică este cum se simt oamenii tăi în produsul respectiv, după 6 luni sau după un an. Asta e un proces de transformare radicală. Poate fi radicală, da. Dintr-un anumit punct de vedere, pentru că implică nu numai o bunăvoință din partea cuiva care vrea să umble la un buget, ci o bunăvoință din partea angajaților de a înțelege că și ei sunt diferiți și că nu sunt băgați într-o cușcă. Dar să știi că ne ocupăm și de asta. E important și sindromul Stockholm. Este, da. Aici. Sperăm să nu declanșăm Stockholmul în procesele noastre. La angajare, la fel ca vaccinul. Facem și asta, să știi. Oricât de amuzant sună, parte din procesul ăsta e să te ocupi de schimbare. Cum și facem asta prin a comunica de la început până după ce s-a terminat procesul vreo 6 luni. În sensul că, știi cum spun americanii, anunță-i ce urmează să faci, anunță-i ce ai făcut. Ceva de genul acesta. Și mergem foarte, foarte mult pe a ne asigura că angajatul și mai ales cei care au rol de coordonare și care pot prelua poziția de ambasador a acestui proces, înțeleg ce se întâmplă. Da. Sunt implicați din prima până în ultima zi. Dar mai mult decât atât, o perioadă semnificativă de timp după închiderea procesului, acești oameni ne asigurăm că înțeleg, ne asigurăm că folosesc, suntem acolo lângă ei. Deci este, pe lângă toată partea de inginerie, arhitecți, tehnică, măsurători, interviuri, chestionare, este și această componentă de ghidare. Sună frumos, dar foarte obositor. Este, cu siguranță poate să fie. Cred că te referi la noi. Da. Da, eu cred că e o aventură. Este. Asta sună ca o aventură. Și pe de altă parte mai e și momentul ăsta în care lumea a descoperit, pe lângă
copt pâine, banana bread și alte îndemânări. Avem și banane frumoase aici în țară, în România. Păi nu, e un produs, știi cum, sarmalele și banana bread, sunt cele două produse dacice. Catele Ormanu să vină cu o surpriză. Dar lumea a descoperit că se poate mișca și că poate lucra de oriunde. Da. De asemenea, chestia asta ar putea să fie ceva predat la școală. Da. Că nu trebuie să te agăți de biroul tău, exact. Ficusul? Am două, da. Secretara dispare? Depinde foarte mult de job. Depinde foarte, foarte mult de job. Cred că o altă chestiune care se va schimba în viitor este că mulți micromanageri își vor da seama că funcționează mult mai bine, având încredere în oamenii pe care i-au adus să-i ajute cu anumite sarcini. Da. Și nu cred că o să fie prea curând că joburile, pozițiile care asigură susținerea activităților principale vor fi înlăturate atât de ușor. Dar mobilitatea asta nu dăunează grav real estate-ului? Din nou, nu cred. Nu cred. Cred că este o regândire. Cred că dacă vedem lucrurile într-o paradigmă absolut clasică și spunem pentru că oamenii lucrează mult mai mult de acasă și să sperăm că în curând din cafenele și restaurante nu vor mai folosi biroul. Dar se subestimează și noi vedem că au fost subestimate de la început. A fost așa. Între martie și mai, anul trecut, toți credeam că trebuie să învățăm să croșetăm. Pentru că evident trebuie să facem pâine. Doamne ajută să lucreze în cafenele. Mă rog, la Dumnezeu mai scapă David, dacă mă duc, da? Da. Trebuie și eu să am susținere acolo, că la început e greu. Și ce s-a întâmplat? Toată lumea ne suna și era ceva de gen, ok, deci piața de birouri se poate pregăti de înmormântare, nu se mai întâmpla nimic, toate chestiile astea. Și era un punct de vedere foarte viabil la momentul ăla, că într-adevăr nu se întâmpla nimic. Toți managerii generali, directorii naționali erau foarte încântați cum a crescut productivitatea oamenilor lor lucrând de acasă. Dar se uită două chestiuni absolut esențiale. În primul rând, productivitatea a crescut și pe fondul fricii. În momentul în care pandemia a lovit, o serie de joburi și de poziții au fost afectate. Oamenii și-au pierdut joburile și în momentul în care ești pus în această nouă paradigmă și lucrezi de acasă și ești încă bucuros că ai serviciu sau poziția respectivă, vei trage mai mult decât de obicei. Deci nu a avut legătură cu faptul că tu stăteai cu fundulețul pe scaunul din bucătărie și lucrai de acolo și de fapt erai mult mai productiv de la birou. Ci aveai un semn de întrebare cât de tare trebuie să trag. E una din condiții, nu spun că singura, ca să-mi păstrez asta. Doi la mână a fost elementul de noutate. Pentru unii oameni în 5, 10, 15 ani au schimbat mediul în care lucrează. Și când te duci la sală, ți se spune, din când în când schimbă sala. Pentru că efectiv te plictisești. Asta e natura noastră, ne plictisăm. Vrem uneori să avem și lucruri noi, știi? Și atunci când ești de acasă și brusc ai televizorul lângă și chestia asta, uneori și berea sau vinul pe masă la prânz, că am înțeles că e o chestiune care a sporit cu lucru de acasă. Sau spumantul dimineața la micul dejun. Și tu? Credeam că doar eu. Faci asta? De obicei, da. Da? Păi, știi, ziua e lungă, cum să treci? Trebuie să te concentrezi puțin într-un fel sau altul. Îmi place. Avem și la birou. Dar ce vreau să spun este că elementul de noutate a dus de asemenea creșterea productivității. Știi? Deci, frica, element de noutate. Nu are legătură neapărat cu mediul de lucru. Ce s-a întâmplat începând cu iunie? Am început să primim telefoane de la clienții noștri, care sunt oameni care conduc 1000, 2000, 3000 de oameni în România pe operațiunile respective și să spună, hopa, productivitatea începe dintr-o dată să scadă. Pentru că oamenii își dau seama că nu e atât de ușor să stai într-un apartament normal românesc, să zicem, de 2-3 camere și cu partenera și cu copiii și să-ți placă ce faci acolo. Știi, am ajuns în vârful căminei și după aceea productivitatea și starea emoțională a început să meargă în jos. Problema e că și vecinii stau acasă. Exact. Și să știi că în România, spre surprinderea mea, tot nu te anunță nimeni când începe să dea cu bormașina. N-am văzut încă, eu mă tot uit la vizier. Dar și în timpul orelor de lucru, nu numai sâmbătă. Exact. Și dacă te duci să le bazi, zice, păi ce vrei, domnule, e ziua. Da, lucrez. Da, sună înspăimântător, dar îngrozitor. Da. Ce zici? Cam așa. Și pe de altă parte te gândești că poate să vină un angajat și să spună mi-am schimbat jobul. Și unde lucrezi? Acasă.
Preferă că definitiv acasă, că poate avea altă conotație. Nu. Pe de altă parte, privirea ta de umanist și autoperfecționist, ca să zic așa. Da. Privește, e îndreptată cu speranțe spre viitor? Absolut. Cu speranță, în special în sensul că toți va trebui să ne adaptăm și să învățăm. Mie îmi place chestiunea asta. Mult. Dacă ești foarte, foarte speriat de schimbare, s-ar putea să angrenezi genul de schimbare că este total negativă și nocivă și toxică și etc., etc. Nu o să scăpăm fără asta. Adică să nu ne amăgim. Schimbarea va fi una destul de importantă. Depinde foarte, foarte mult cât de bine ne adaptăm la ea. Dar o să dispară jumătate din poziții și din joburi? Nu. O să moară piața de birouri? Cu siguranță nu. Va trebui piața de birouri să se adapteze? O să vedem elemente pe care până acum 5 ani nu le vedeam. Câteva exemple și sunt doar exemple, nu are nimeni un bila de cristal, da? Globul de cristal. Poate o să vedem o componentă flexibilă în mai multe clădiri de birouri sau în toate clădirile de birouri. Poate o să vedem companii care o să vrea să aibă, cum sunt acum, centralizate. Clienții noștri de foarte multe ori fac procese de consolidare. Au 3-4 birouri în București și vor să strângă angajați într-unul singur. Central, semicentral, nu contează. Dar poate vom vedea firme care vor avea o locație centrală, care va fi inima companiei și vor avea 2-3 birouri într-un centru ca acesta sau alt gen de centre care le vor aparține în alte zone ale orașelor, astfel încât angajatul și când vrea să vină la birou să aibă o opțiune și în Sud, și în Militar, și în Pantelimon. E doar o tendință și ca să închid cercul cu ideea de mai devreme, chestiunea asta legată de productivitate începe să fie foarte diferit privită acum. Și oamenilor începe să ne subestimăm cât de importantă este componenta socială de la birou și nu mă refer aici doar la țigări și șampanie în cazul nostru, ci mă refer chiar la cât de important este ca să poți munci bine și de calitate, să te vezi cu oamenii și să fii în același loc cu oamenii cu care lucrezi. Și asta cred că dacă din cât suntem treji într-o zi, cazul meu 22 de ore, 16 sau 14 sau 12 ore ți le petreci angrenat cumva în procesele de muncă sau cu colegii. Nu atât, am exagerat, dar 80 ore toți le petreci acolo. Este majoritatea timpului tău petrecut într-o zi, ca cerc social, sunt oamenii cu care lucrezi. Luăm asta dintr-o dată de pe masă și spunem lumea va fi mai fericită? E imposibil. Dacă stai să te gândești cât de des ne vedem, depinde, poate nu tu, dar zic angajații din corporații cât de des se văd cu prietenii. Eu știu sigur că cei mai mulți, trecuți de să zicem 30, 35, 40 de ani, când intervine și familia așa, își văd prietenii poate o dată la 2 săptămâni, poate o dată pe lună. Dar oamenii cu care lucrezi sunt zilnic acolo. Și ne place sau nu să credem, relațiile respective, nefiind prietenii de o viață, dar sunt totuși relații importante pentru sănătatea ta mentală și emoțională și pentru productivitate. Și dacă le iei de pe masă dintr-o dată și să spui că omul rămâne la fel de productiv, e pur și simplu o chestiune care nu stă în picioare. Chiar nu stă în picioare. Dar flexibilitatea este esențială. Omul nu o să vrea să nu mai lucreze la birou. Omul o să vrea să poată să aleagă când lucrează de la birou. Vreau să mă duc o zi săptămâna asta? Ok. Vreau să mă duc 5 zile săptămâna viitoare? Super. E un principiu foarte frumos și, da, în acord cu libertatea de care mulți oameni uită că e la ei până la urmă și le face și bine. Da. Și probabil le face bine și celor din jurul lor și așa mai departe. George, îți mulțumesc foarte mult. Mulțumesc și eu. Și a fost o discuție bună, păcat de spumantul ăla, dar mai încercăm. Nu, că te aștept, că mai avem. E un frigider între. Perfect. Asta e o veste bună, în sfârșit. Cu această promisiune, sigur, ne urmăriți, dați subscribe, mai vin și alte episoade, așa că totul despre viitorul biroului sau biroul viitorului. Pentru fiecare like dăm un spumant. Așa. Glumesc. Îmi place. Bine. Din păcate am glumit, asta e. Dar merită să încercați să rămâneți cu noi pentru, sigur, alte pahare de spumant promise. Bine.